Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru această săptămână. Luați de aici lucrurile cu care rezonați. Ce nu, lăsați deoparte. Vom vorbi despre Robin Hood modern, Pluton vărsător, vom vorbi despre energia care se deslănțuie încet încet în planul subtil și despre toate lucrurile interesante care ne pot fi utile. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături și, cu scuzele de rigoare, vă spun că vineri nu m-am putut alătura vouă din diverse motive foarte, foarte obiective. Am avut o intervenție la stomatolog și nu prea puteam să articulez ceea ce îmi doream. Vă doresc o săptămână minunată și să trecem la treabă. Așadar, intrăm în perioada lui Robin Hood modern. Voi spune Robin Hood modern pentru că în ultima perioadă, când Pluton s-a aflat în vărsător, respectiv între anii 1778 și 1798, au avut loc mișcări de mase. Am avut parte de Revoluția franceză, de Revoluția americană. Pluton vorbește despre moarte și renaștere. Moartea vechiului, alte curente, alte trenduri, alte modalități. Acum, în acest context, pe arhetipul vărsătorului, vorbim despre societate, despre umanitate și despre egalitate, fraternitate, inovație, tehnologie. Progres, așa cum noi, cel puțin, nu am mai întâlnit până acum. Pluton în vărsător înseamnă puterea oamenilor, decentralizarea. Vom tranzita perioade de schimbare la nivel tehnologic, de la modalitatea în care este în acest moment construit sistemul financiar la unul digitalizat. Vorbim despre nemulțumire, aversiune față de un sistem implementat anterior care guverna printr-o singură putere totul. În această perioadă se vor vehicula multe idei precum globalism. Și bine știm din presă sau de pe mediile de socializare cum au circulat acele zvonuri și acele informații despre o anume ordine mondială, despre o nouă lume, despre globalism sau despre inteligența artificială. Cu Pluton în Capricorn am avut structură. Capricornul este liderul, guvernatorul, președintele de țară. Ați mai auzit cu siguranță și spunându-se că X sau Y este ultimul președinte. Va fi interesant să vedem ce înseamnă asta pentru noi la nivel de civilizație și de umanitate, întrucât un sâmbure cumva de adevăr există aici. Depinde într-adevăr foarte mult și de noi, prin puterea mentalului colectiv, pentru că asta ne spune Pluton vărsător, puterea colectivului. Cât de importanți suntem fiecare dintre noi în parte. Pentru fiecare dintre voi în parte dedicat puteți găsi informații despre Pluton în vărsător în citirile pentru această lună noiembrie, pe care deja poate unii dintre voi le-ați vizionat. Va atinge în mod deosebit o anume zonă din viețile noastre, care cu siguranță va fi sub o formă sau alta demolată pentru a fi reconstruită. Și îndrăznesc să fac o comparație între Pluton și Saturn. Saturn blochează autoritar și spune nu fără explicații. Pluton demolează și îți spune că altfel te autodistrugi. Îți dă alternativa de a renaște. Saturn este Cronos, iar Pluton este Hades, tată și fiu, ceva de genul de la tată la fiu. Se preia ștafeta. Facem o predare a ștafetei în zilele noastre de la puterea centralizată, inclusiv a bazelor de date, a modalității în care funcționează internetul, la una în care fiecare dintre noi ar trebui să devină administratorul propriei sale vieți. Aici voi face referire la credința fără intermediari, vorbesc cu tine direct și va fi mai sigur așa, în loc să merg către 100 de autorități, totul va fi sub o formă sau alta mai ușor și mai lean, cel puțin la nivel de eficientizare. Vom vedea însă cum se vor dezvolta aceste lucruri, pentru că tot din surse, să spunem, știm și despre anumite agende în desfășurare acum. Practic, autoritatea trebuie să se întoarcă la oameni. Pluton înseamnă putere și control. Așadar, transformări intense de tot felul sunt așteptate în viitorul ce urmează să se desfășoare.
nu există acel viitor, ci prin tot ceea ce am învățat de la Pluton în Capricorn, unde sunt convinsă că fiecare dintre voi ați avut ceva transformări în viața voastră, trecem la această etapă unde ar trebui să ne eliberăm de atașamente și de codependență. Și veți vedea imediat de ce numărul 19, când intră Pluton în Vărsător, este foarte interesant și foarte important. Vorbim despre eliberare. Asta spune Vărsătorul. Pluton ne va ajuta, așa cum am spus, să fim mai puternici. În prima fază s-ar putea să ne simțim descoliți de tot ceea ce am știut cândva că este viața, până când vom face tranziția către această perioadă și vom înțelege că anumite lucruri, dacă nu sunt bune pentru noi, ne dăunează grav sănătății emoționale, mentale, dar și fizice. Asta înseamnă că ne-am autodistruge. Din punctul meu de vedere, oricum omenirea este pe o pantă autodistrugătoare și vedeți bine în jurul nostru cum oamenii au devenit mai răi și mai insensibili. Pluton acum în Vărsător s-ar putea să ne desensibilizeze puțin pentru că atinge cumva prin ricoșeu, să spunem, și ideea de transumanism, dar pe de altă parte dă și prilejul formării de comunități, afilierii cu oamenii alături de care te simți tu, cel autentic, fără condiționări și fără programări sociale sau subconștiente vechi. La nivel de credință va lucra foarte profund. În perioada ce urmează va deschide ochii oamenilor. Se vor trezi mulți oameni din acest somn, din această visare și din acest miraj de care se ocupă în paralel și Neptun, acum fiind în retrogradare până pe data de 7 decembrie. Asta înseamnă că am trăit parcă într-un vis, într-o lume pictată de maestri, dar maestri care au folosit o paletă de culori care pe noi poate nu ne-a avantajat. Un tranzit optimist din punctul meu de vedere, care nu vine ușor și care nu se întâmplă brusc deodată în viețile noastre, ci va lucra foarte psihologic și foarte subtil când vine vorba despre intimitatea noastră și despre sexualitatea noastră, dar și despre putere și frică. Cui ți-ai dat puterea? De cine ți este frică? Pentru că acel lucru sau acea persoană sau acea autoritate din viața ta te controlează și îți împiedică progresul, îți împiedică evoluția la nivel spiritual, dar și aici în planul fizic. Întorcându-mă la numărul 19, acesta ne oferă indicii, sigur, conform perspectivei lui Richard Rudd din Cartea Cheile Genelor, despre sacrificiu, sensibilitate sau codependență. Așadar, Pluton Vărsător, oricât de determinat ar fi să ne ducă către era tehnologiei artificiale, atâta vreme cât noi ne descoperim eul autentic, nu va fi ușor pentru că implică sacrificiu, implică voință, implică determinare. Să te vindeci, să te regenerezi, să te decondiționezi, poți rămâne sensibil, poți rămâne om și poți să-ți păstrezi sufletul. Codependența îi revine arcanei diavolul și implicit arhetipului Capricorn. Depind de tine. Ori acest tranzit în acest moment ne spune tu un întreg, alături de altcineva întreg, privind către viitor în aceeași direcție, fără să depindem unii de ceilalți, ci să ne înconjurăm doar de cei cu care ne asemănăm, cu care de asemenea nu avem nimic de împărțit. Când vine vorba despre relații care în acest moment sunt zguduite, căci avem nodul sud în balanță care despre asta ne vorbește, dar și nodul nord în berbec care spune independență, tu cel autentic și autonomie. Te poți descurca singur pentru că așa este firesc într-o lume naturală. Tu singur să-ți porți de grijă, tu să fii singur, direct responsabil pentru acțiunile tale și apoi cine vine lângă tine va fi și el sau și ea însăși sau însuși complet. Vorbim despre o evoluție colosală. Și pentru că am menționat tehnologia artificială sau inteligența artificială, sigur că lucrurile acestea vor lua amploare și va depinde fix de noi cât de mult va lua amploare. Pentru că această inteligență artificială nu este o inteligență, ci este o învățare algoritmică. Adică noi hrănim acea bază de date colosală, are capacitatea să proceseze niște informații mai repede decât o face creierul nostru uman. Și atunci, da,
putem spune că la nivel de IQ ne poate depăși. Dar în toată această ecuație există inteligența emoțională, respectiv sensibilitatea. Și numărul 19 lucrează în strâns parteneriat cu numărul 33. Sigur că fac referire la gradul 33, știți voi, din acele culte sau organizații secrete masonice, unde se presupune că anumiți oameni le știu pe toate. Nimic mai fals. Numărul 33 înseamnă revelație, conștiență sau uitare. În consecință, în perioada ce urmează, avem toți o șansă să ne reîntoarcem la noi înșine. Conștiență înseamnă trezirea spirituală din miraj, din această structură matricială care este falsă, din credințele false, din tot ceea ce am fost învățați, fără ca noi vreodată să chestionăm de ce. Din comportamentul de tip struț cu capul în nisip sau din comportamentul dacă mie mi-e bine, atunci nu-mi pasă ce se întâmplă în curtea vecinului. Vorbim despre revelație, despre lucruri pe care nu le-am mai întâlnit, despre informații la care anterior nu am avut acces sau pe care le-am uitat. Le-am uitat pentru că există un program social care se ocupă de asta în fiecare minut al zilei. Programe subliminale, programe mentale, lucru pe mentalul colectiv pentru a influența conștiințele oamenilor la nivel individual, dar și la nivel de colectiv. Avem o șansă să scăpăm de toate aceste lucruri și să fim bine. Nu vine ușor această perioadă, sigur că vine și ea la pachet cu foarte multe plusuri, dar și cu foarte multe minusuri. Pentru că în perioada pe care am menționat-o, între 1778 și 1798, au existat revoluții, deci conflicte de tip civil. Au existat, sigur că și intervenții sau dispute, să le spunem așa, între pătura de jos sau țăranii nevoiași și monarhia lacomă. Toate aceste lucruri vor ieși acum la suprafață și va exista o rebeliune, o nevoie de a scoate la suprafață dreptatea. Toată lumea va lupta cu adevărul în mână. Ce este cel mai important în toată această poveste este faptul că există un singur adevăr și că orice ciocniri între convingerile noastre este de fapt codependența și programarea socială. Avem loc unul de celălalt și este loc pentru toți sub soare. 19 este numărul soarelui, este optimismul și lumina. Asta se poate întâmpla pentru noi. Să ne luminăm, să ne destupăm mintea, pentru că vărsătorul este guvernat de Uranus. Uranus care, în momentul în care a început tranzitul prin Taur, în aceeași perioadă cu Jupiter prin Scorpion, a trezit foarte mulți oameni în conștiință sau spiritual. Știți clar conceptul, iar dacă nu-l știți, îl puteți căuta pe internet. O trezire spirituală a maselor. Cei ce refuză să se schimbe nu vor putea evolua. Și mintea noastră acum ne poate fi scut. Putem filtra mai bine informațiile, putem avea discernământ pentru a înțelege ce anume este fals, ce anume este adevăr și ce anume este minciună. Soarele își începe și el tranzitul tot în săptămâna aceasta prin Săgetător, în semnul pe care Jupiter îl guvernează. Dar în acest moment Jupiter este în Gemeni, unde nu prea-i place. Acolo unde sapă după informații, unde caută o concluzie, cercetează. S-ar putea să cercetăm prea puțin și să ajungem la concluzii prea rapid, iar soarele acum să ne ajute, să vedem adevărata față. Va exista un moment de recepție mutuală, adică Mercur în Săgetător și Jupiter în Gemeni, pentru că Mercur încetinește în acest moment parcursul său prin Săgetător, urmând ca săptămâna viitoare să retrogradeze. Adică putem relua, putem scoate din subconștientul nostru, pentru că despre asta vorbește Pluton, informații, adevărul gol-goluț, cel care nu a fost alterat, distorsionat de programele sociale. Putem simți prin toți porii, putem simți intuitiv, putem avea descărcări intuitive din mentalul colectiv, putem să ne trezim într-o zi că știm ceva și să fim siguri în procent de 99% că informația este corectă, fără vreo explicație anume. Acela este cel de-al 6-lea simț sau cel de-al 3-lea ochi.
adică văd dincolo de văl. Cei care au planete personale, soarele sau ascendentul în Taur, Leu, Scorpion sau Vărsător, vor resimți mai puternic toate aceste transformări. Acum energia se mută pe zona aceasta fixă. Iar Pluto va face aspecte cu toate aceste semne și aici va fi nevoie să ne verificăm fiecare dintre noi resursele sau cum ne raportăm la mâncare, la resursele primare, la bani, la avere, la avuție, apoi la ce iubim, la ego, la ce dorim, la vindecare, ce vrem să controlăm, ce ne controlează pe noi, unde ne exercităm puterea, abuzuri de putere, mai există și tema abuzurilor sexuale, vedem bine în societate ce se întâmplă în acest moment prezent și apoi vom elibera totul prin această frecvență a lui Pluton în Vărsător, care ne ajută să ne ridicăm deasupra tuturor celorlalte aspecte sociale, prin a înțelege că fiecare dintre noi contează și că trebuie să fim toți egali ca frații. Atenție așadar la acea agendă globală în care ni s-a spus că nu vom avea nimic, adică detașarea Vărsătorului, dar vom fi fericiți, vom fi așa cumva atipici. Nu este chiar așa, vorbim despre egalitate când vine vorba despre împărțirea resurselor, despre faptul că toată lumea trebuie să aibă acces la resurse primare, la tot ceea ce este necesar pentru a experimenta și pentru a trăi viața așa cum își dorește, cu mențiunea că totul trebuie să fie în acord cu legile universale. Doresc așadar o săptămână frumoasă. Am ales să fac această emisiune sub această formă, întrucât vorbim despre Vărsător, umanitatea, mase mari de oameni, colectivul. De asemenea, la nivel medical, să știți că vom ajunge în etapa de biotehnologie, vom ajunge în etapa în care totul se va derula de multe ori pe repede înainte. Vom vedea ce facem și noi pentru aceste aspecte, pentru că dacă nu ne folosim vocea, așa cum am spus, vom trăi pe zona aceasta de codependență, uitându-ne pe noi înșine sau neștiindu-ne pe noi înșine. Și sigur că Pluto intră în Vărsător în colaborare cu Marte, pentru că nodul lunar nord este un berbec care spune independență, autonomie, eul tău autentic, cine ești tu, cine vrei să fii tu în această nouă lume. Luând în calcul cine ai fost tu până acum, cu nodul sud în balanță, în vechea lume și cu cine ai stat, pe cine ai avut alături, unde ai lucrat, tot ce ține de relațiile conștiente 1 la 1. Ce afacere ai avut, ce prieten bun, cine te-a influențat. Foarte important în perioada ce urmează să-ți dai seama ce te controlează, pe cine vrei să controlezi, unde ai obsesii, idei fixe, cum trebuie să faci ca să le elimini, cum te poți schimba. Să vedem. Uite, laptele vărsat, regrete. Să lași în urmă ceea ce nu poate fi schimbat. În acest moment, tot ceea ce v-am dezvăluit astăzi este practic revizitarea trecutului, înțelegerea lui, pentru că din acest moment trebuie să te aliniezi la o linie de start, o viață nouă începe realmente la propriu și poți pierde startul, te poți pierde pe tine, nu mai știi cine ești, ai uitat cine ești, ai uitat ce se întâmplă cu tine. Îți poți reaminti. O casă a cincea, bucuria vieții și semnul peștilor, sacrificiu. Uite, maestru, disciplină. Ai nevoie de disciplină, să faci ceva bun pentru tine în fiecare zi și săgetătorul spune cunoaștere. Documentează-te, învață, citește. Orice te ajută. Cunoașterea este putere și cu cât mai mulți oameni educați în adevărata cunoaștere, cu atât mai multă putere va avea colectivul și umanitatea. Aici avem primăvara, semnele berbecului, taurului și semnul gemenilor. Și numărul 1, magicianul. Cine ești, ce ai și cum gândești. Cine ești acum, ce ai acum și cum gândești acum. Și aceste lucruri se pot schimba în viața ta. Pentru ca tu să ieși din colibie, din zona de control, din zona de confort, taurul, să-ți schimbi viața.
Codependența, iată, pentru că am vorbit despre ea și de ce anume te agăți, unde ți este teamă să faci un pas înainte. Și oblivious, acesta înseamnă uitare, somn adânc în care ești controlat. Ai fost controlat și este momentul să ne trezim pentru că vrem libertate. Asta spune vărsătorul. Fără acordul tău, ai fost condus pe niște piste greșite, ești în niște relații unde ți se încalcă liberul arbitru sau trebuie să conștientizezi care este diferența între infatuare, iubire și așa mai departe. Pentru a vedea dacă ești în locul potrivit alături de oamenii potriviți. Avem un 5 de monede. Abandonul, unde ne-am abandonat noi puterea în fața autorității guvernatoare sau unde te-ai simțit tu abandonat. Există aici o rană puternică care ne-a adus în momentul acesta neputința. Avem împăratul în fața unei autorități, dar uite cum fiecare dintre noi poate ajunge să fie o autoritate pentru sine și când te cunoști pe tine, ai etică, ai morală, pentru că asta spune vărsătorul. Vărsătorul nu este calic, nu este avar în sensul că el este detașat, nu ține de avere, ci mai degrabă se uită către alte lucruri care sunt importante pentru el în această viață. Și nu vorbim despre oameni, vorbim despre arhetip. 3 de cupe, bucuria de a te regăsi pe tine. Și 8 de bâte, progresul tău, adăpostul tău, cunoașterea ta. 8 de bâte este Mercur însăgetător, la propriu. Vine în această perioadă Mercur însăgetător și ne atrage atenția către ce ne îndreptăm, către ce mergem, ce vrei tu de la viață, ce ți aduce ție bucurie sau unde ți-ai pierdut tu scânteia. Scânteia divină e în tine. Focul cosmic este în tine. Atât că prin credințele tale te-ai lăsat controlat de diverse aspecte din viața ta, ai contribuit la ceea ce s-a întâmplat în viața ta până acum și la ceea ce se întâmplă și ai o colosală putere de schimbare. Cu Pluton în Capricorn, sărăcia a fost o temă importantă. Cei bogați versus cei săraci. Iar aceste lucruri se pot schimba. Pajul de spade. Să ne reamintim ce am spus și despre fata Morgana și despre modul omului de a fi, care caută salvatori în afara lui, despre cum noi ne alegem așa conducători sau ne punem încrederea în unii și în alții, crezând că ne salvează, crezând că ne fac nouă bine, fără să înțelegem că, în primul rând, nu ne cunoaște nimeni mai bine ca noi înșine, că cei din jurul nostru cunosc despre noi înșine prin percepția lor ceea ce au capacitatea să înțeleagă despre noi înșine. Dar nu ne cunoaște nimeni și nici noi nu cunoaștem pe nimeni în adevăratul sens autentic. Cunoaștem oamenii din jurul nostru în funcție de percepția noastră. Cam asta se poate întâmpla cu Pluton în Vărsător. Să ajungem să ne cunoaștem unii pe ceilalți autentic, dar și noi pe noi înșine autentic. Pluton în Vărsător va scoate umbrele la suprafață, situații de criză care au acest rol să ne transforme. 3 de cupe, cunoașterea ți aduce bucurie. Va impacta cum comunicăm, cum lucrăm, unde stăm, cum stăm, ce bani câștigăm această perioadă. Și am ales să fac această citire pentru că este importantă. Așa este modul meu de lucru, sper să rezonați cu ea. Și pajul de monede, puterea să o luăm de la început și să ne reclădim viețile într-o formă nouă de a fi, pentru că putem avea parte de stabilitate sub o nouă influență energetică, respectiv cea a lui Pluton în Vărsător, prin cunoaștere, prin a ne deschide mintea, prin a ne recrea sinapsele. Să urmăriți, vă rog tare mult, dacă aveți timp și buna plăcere, pe internet, ce se întâmplă cu creierul unui om când învățăm ceva nou. Cum se reformează acolo sinapsele și cum se creează conexiuni între neuronii noștri.
Asta înseamnă luminarea. Cu cât mai multe conexiuni făcute, cu atât mai mare capacitatea de a deveni conștienți, de a înțelege ce se întâmplă cu noi. Pajul de spade poate aduce claritate pe zona de relației, eliminarea disconfortului, da? Poate veni perioada următoare cu despărțiri, pentru că relațiile respective nu sunt bazate pe o fundație solidă, dar poate veni și cu bucurie, cu noi oameni în viețile noastre care au rolul de a ne însoți în acest viitor, pentru că sunt vindecați sau se vindecă, au dispoziție, au dorință de vindecare ca și noi. Cei care nu doresc să se schimbe sau care nu se adaptează, nu progresează, nu evoluează. Și asul de cupe. O nouă lume mai bună pentru noi toți, dar fără a ne lăsa păcăliți, pentru că l-avem pe Jupiter în Gemene acolo. Când vine vorba despre credințele noastre, în cine credem, pentru că s-a construit acest concept să credem în cineva, într-un salvator. Și atunci noi trebuie să credem în noi înșine. Nodul nord în Berbec. Crede în tine, cunoaște-te pe tine și vei înțelege atunci ce înseamnă de fapt lumea și cum a fost ea construită și cine ești tu. Aliniere la eul tău autentic, la eul tău etern. Acțiunile să-ți fie aliniate cu gândurile, să începi să înveți, să începi să cureți tot ceea ce te dezavantajează, să înțelegi cine te controlează, de cine ți este frică sau care ți sunt fricile, pentru a putea începe un nou stadiu, pentru a putea ieși din această colibie în care ești prins. Relații noi, iubiri noi sau armonie în relațiile de cuplu, în măsura în care și voi și partenerii voștri de viață sunteți pregătiți pentru vindecare și să treceți prin acele etape care sigur că au rolul de a vă regenera. Este pasărea Phoenix, este moarte și renaștere. Moartea vechiului și etape noi, renașterea, reînvierea. Sincronicități, trezirea din Matrix. Pluton vărsător va veni cu trezirea din Matrix. Foarte mulți oameni s-au trezit spiritual când Uranus a intrat în Taur și Jupiter în Scorpion prin 2017-2018. Și detașarea. Detașarea aceasta vorbește despre eliminarea codependenței, care este la numărul 19, și începând cu această perioadă, Pluton ne poate ajuta să ne detașăm de relații, dar nu într-un sens egoist, ci să ne detașăm de așteptările pe care le avem unii de la ceilalți și prin reorientarea așteptărilor către noi înșine. Hai să văd cine sunt eu și apoi îl judec pe cel de lângă mine. Ce frumoasă este energia. Și peștele, prosperitate. Peștii știți că sunt la numărul 33, conform spiritualității, iar aici avem un 34, tu singur, împărăteasa și împăratul, energia feminină și energia masculină, tu complet într-o nouă lume, dar atât de puternic și atât de conștient de tine și de tot ceea ce se întâmplă, încât nimeni nu va mai putea avea control asupra ta. Sigur că vorbim și despre prosperitate și despre a nu-ți lipsi nimic, despre a putea trăi o viață în liniște, astfel încât tu să te bucuri de ea. Superbă energia! Cum debutează Pluton în Vărsător în viața ta? Perfect aliniat. Timpul perfect. Este o schimbare fără de care să știți că ne-am fi autodistrus. Încă nu suntem departe de asta, dar avem potențialul să ne salvăm pe noi înșine. Și vacanță. Este o perioadă în care vom fi poate ușor mai relaxați ca în perioada lui Pluton în Capricorn, unde am văzut foarte multă corupție, unde am văzut foarte mult control. Am uitat ce s-a întâmplat în pandemie și din nou căutați voi informațiile. Libertate. Libertatea conștiinței tale. Libertatea la nivel de conștiință. Mă bucur. Mă bucur. Libertatea să fii, pentru că noi, cum eram noi, autentici și puri, nu am fi fost așa cum suntem astăzi, nici de răi, nici de buni, nici de am fi fost pur și simplu.
În orice rău este un bine și în orice bine este un rău. Asta ne spune societatea din acest moment prezent. Te bucuri că ai o relație, stai puțin să vezi că la un moment dat apar și niște discuții. Sau ești singur, bucură-te că ești singur pentru că nu ai parte de niște discuții care să te streseze. E doar un exemplu. Ce mai spune Pluton în Vărsător? Progres și dorințe îndeplinite. Iese soarele, numărul 19 despre care am vorbit, sacrificiu și codependență, posibilitatea să accesezi conștiința superioară din tine, posibilitatea să intri în armonie cu tot ceea ce există, fără să pui etichete, fără să existe un lanț trofic, fără să mai fim așa abuzatori, victime sau salvatori, pentru că și animalele suferă, și oamenii suferă și toată lumea suferă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Știu că este o emisiune atipică, nu am abordat subiectul dragoste, am abordat subiectul dragoste, dar de sine și de umanitate și de tot ceea ce există. Uite, o perioadă prin care toată lumea va începe de la zona aceasta de tristețe și de neputință. Rinichii sunt a doua linie de apărare a corpului. Când noi nu putem digera situații și nu putem elimina ce a fost toxic în situația respectivă, pică, metaforic vorbind, ficatul, urmând apoi rinichii să preia funcția ficatului, pică și rinichii, urmând apoi ca sistemul hormonal și cel endocrin să preia funcția rinichilor. Deci suntem la etapa în care încă mai putem fi salvați sau ne mai putem salva noi pe noi înșine prin luminare, prin conștientizare. Putem vindeca tristețea și neputința. Oricât de obosiți am fi, uite, numărul 25, care înseamnă iubire universală, umanitatea și contractarea. Rupem contractele care nu ne fac bine, binele suprem al tuturor, încetăm și ajungem lângă oameni care ne vor binele suprem sau și-l vor ei lor și atunci sunt corecți și față de noi. Chestiuni legate de religie și de credință se vor schimba foarte mult și veți vedea în anii ce urmează. Puterea să fim fiecare pe cont propriu, puterea să ne ascultăm ritmul biologic, puterea să ne ascultăm corpul și să ne-l regenerăm, să ne restaurăm funcțiile biologice naturale ale corpului și capacitatea de regenerare. O perioadă care poate fi foarte înfloritoare și vorbim aici despre iubire pură, despre a fi buni, despre a nu mai fi invidioși, răutăcioși. Vindecare 100%, uite. 99% bine. Este o perioadă importantă. Cu Pluton Pești, când vom ajunge, deja cărțile vor fi făcute. Taurul, zona de confort. Schimb ceva? Uite, schimb ceva sau mă trezesc la realitate? Când vine vorba despre relații, parteneriate, cum gândesc, cum interacționez cu absolut oricine. Guvernatoarea Taurului este Venus și Venus vine cu blândețe, dar este o blândețe lumească. Banii mei, relația mea, casa mea, bunurile mele. Aici se transformă lucrurile. Trebuie să intervină iubirea lui Neptun, care este în retrogradare și el se mută în berbec. Comunitate, să facem pentru toată lumea. Ești favoritul meu, favorita mea. Atenția pe voi. Dacă voi sunteți bine și cei de lângă voi vor fi bine. Când tu ești bine, nu poți să mai atragi o nenorocire în viața ta, pentru că ești pe o vibrație sus care nu are legătură cu nenorocirile. Sistemul financiar se schimbă. Fiecare dintre noi ar trebui să se intereseze ce înseamnă asta. O victorie. Poți atrage victoria în viața ta, poți atrage succesul, liniștea, fiecare după cum își dorește. Uite, ceva legat de Revoluția franceză. Să vedem ce s-a întâmplat pe acolo. Aceasta este tendința. Ce s-a întâmplat în Revoluția franceză, ce s-a întâmplat la Revoluția americană. Acolo să știți că s-a pus bazele, dar pe nivelul de corporație. Deci la francezi s-a luptat
pătura de jos cu monarhia, unde este simțul acesta al lui Robin Hood, în timp ce pe partea americană s-a centralizat puterea. De acolo se dă ora exactă, de la americani, cum ar veni vin toate, nu de la oameni, ci de la corporație în sine. Iubire, o perioadă care ne poate aduce foarte mult bine, relaxare, șanse, soarele, șansele, ți se pune înapoi în mâini volanul, avem simbolul Aum, regenerare, trezire în conștiință, evoluție spirituală. Se trezesc mulți oameni, veți vedea din ce în ce mai mulți. Și 0 sau O, nebunul. O este energia feminină, este pântecul și I este energia masculină și falusul, să spunem. Deci I și O înseamnă practic creația aceasta din care facem parte, input și output, ce am lăsat să intre în viața mea, ce am crezut până acum și unde poate am greșit sau ce am de făcut de acum înainte. O mai poate însemna 0, nebunul, o luăm de la început, într-o formă complet diferită față de cum știam noi. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!